Ca o pănățeancă Vero, aș putea să spun că anul acesta a crescut dimensiunea cărămizii cu care mă pot lovi în piept. În sensul că în sfârșit s-a confirmat că Timișoara nu doar poate, ci chiar este. Am avut ocazii minunate de a mă întâlni cu actori importanți, cu lucrări de artă importante și a fost un mix atât de bun. Cu mâna pe suflet și pe cărămidă în același timp vreau să le mulțumesc tuturor celor care au făcut lucrul ăsta posibil. Avem motive să fim bucuroși în primul rând și mândri de cum s-a întâmplat și cum am învățat să lucrăm împreună. N-a fost ușor de la început, dar cred că asta s-a întâmplat. Cinefil de Timișoara, uniți-vă! Cred că e cel mai trăibil, să zic așa, oraș din România. Dai cu siguranță un oraș iubit, ceea ce e foarte rar în România și probabil în estul Europei. Cred că a fost un mediu foarte dinamic întotdeauna și a existat așa un fel de ambiție, o concurență între artiști. Din păcate, cred că foarte puține orașe în România mai au eclectismul și vibe-ul ăsta. Absolut tot ce se întâmplă în oraș este oglinda noastră a locuitorilor acestui oraș. Ei vor crea Timișoara de mâine din tot ce au înțeles ei despre Timișoara de ieri, așa cum tu i-ai ajutat să înțeleagă acum Timișoara. Cum văd elevii, adolescenții Timișoara, cum văd părinții lor Timișoara. E loc pentru aceste Timișori, dar e nevoie să avem puncte de întâlnire. Timișoara este o zonă multiculturală. Am simțit o activare în societate și mi-a plăcut mult asta. Până la urmă, cred că așa și reușești să faci treabă, de fapt. În orice chestie e vorba de oameni, nu e vorba de titlu, nu e vorba de administrație, nu e vorba de nimeni. E vorba de niște oameni care se adună să facă împreună niște lucruri. Poate să ne gândim cât ar fi costat să nu se întâmple. Pe noi, cât ne-ar fi costat peste 5-10 ani ca oraș, ca ceea ce s-a întâmplat să nu se fi întâmplat. Un lucru care nu credeam să se mai întâmple în Timișoara, cinematografele vechi să-și recâștige publicul și să fie săli pline și când va fi și Cinemateca gata, putem spune că e un capitol rezolvat. Experiența acestui an a fost cu siguranță transformativă pentru noi toți. Timișoara are acum probabil una din cele mai bune infrastructuri culturale din țară. Piața pe care a prins-o orașul cu totul, toată culoarea. Faptul că Timișoara ajunge să fie cunoscută, ajunge să fie pusă pe hartă. Mi se pare bine că se discută mai mult. Nu mi se pare bine că poate nu ne ascultăm tot timpul. Timișoara nu e ușoară. E un oraș viu. A fost un boost pentru oraș, într-adevăr, a fost un real boost de energie, de colaborare. We were very lucky to be here. Sincer, am fost foarte bucuroasă de cum a fost anul acesta. Am reușit să ducem la capăt niște proiecte la care doar visam. Probabil că n-am fi avut șansa sau ocazia să lucrăm cu atâția artiști într-un timp atât de scurt. Other people's risks, artistic risks, sculpted me and are changing me and I'm eager to be changed. Sunt mai multe voci care susțin că se vor muta în Timișoara. Este love mix aici, mi se pare, în Timișoara și în Timiș. Când traversez Piața Unirii, am senzația că sunt un turist și mă gândesc cum s-ar simți cineva venit pentru prima oară în Timișoara. Tocmai de această diversitate extraordinară pe care o avem noi în acest an ajunge să se adreseze tuturor. Fiecare o să își amintească măcar un lucru, două din acest an. Nu știu, m-am simțit bine, m-am simțit foarte bine și am participat la foarte multe evenimente care sufletește mi-au adus foarte mult. Și mi-am dat seama că am văzut undeva în jur de 40 de spectacole, vreo 60 de filme, iar numărul expozițiilor nu pot să-l notez pentru că deja sunt foarte multe. A fost o perioadă în care aveam impresia că vine cam tot același public la unele concerte și anul ăsta am început să văd multe fețe noi, Pe modelul trecem prin piață, vedem că se întâmplă ceva, ne apropiem,
Pe măsură ce ne apropiem, noi continuăm să discutăm despre ale noastre. După vreo 5 minute începem să vorbim despre ce vedem, ce fac ăștia, ce e asta, nu știu ce. Și după încă 5-10 minute sunt... Asta mi se pare cea mai frumoasă chestiune care se poate întâmpla într-o capitală culturală. Dacă iei niște oameni realmente de pe stradă și aduci vreme de o oră în toate fazele astea, ai mica istoria omului spre cultură, ca să zicem așa. Exact așa. Eu am văzut, cel puțin eu pot depun mărturie, în cel puțin 2 grupuri mari care au avut exact evoluția asta. În timpul unui concert, publicul face parte fizic din muzică. Publicul este cel care dă acusticii unei săli căldură. Sunetul trece prin fiecare individ fizic și îi dă acel șarm.